Măle și al Fiului și a Sfântului Duhamin. Razele minunilor tale strălucesc până la marginile lumii și cheamă tainic în sfântă mănăstirea ta pe cei ce cu evlavie poartă asemenea fecioarelor înțelepte, nestinsă candela rugăciunii și a iubirii către tine, cântând mire lui ceresc neîncetat aleluia. Văzând inimile cele aprinse de focul dreptei credințe ale poporului evlavios, împăratul, Ioan, paleologul, dăruit a Sfințitului Iosif ca dar de mare preț, icoana născătoarei de Dumnezeu, ce avea pe spate zugrăvit chipul Sfântului Mare Mucenic Gheorghe, spre păzirea pământului românesc, care aduce lui Dumnezeu mulțumiri ca acestea. Bucură-te podoaba mănăstirei neamț, bucură lumina celor din întunericul necazurilor, bucură-te candela iubirii dumnezeiești, bucură crinul cel nevestejit al ficioriei, Bucură-te prea prealăudată a luminii, bucură-te acoperământul celor ce călătoresc prin pustiul lumii, bucură-te mânghierea celor răniți de întristare, bucură-te cununa monahilor iubitori de înțelepciune, bucură-te slava ierarhilor lui Hristos, bucură-te nădejdea mântuirii celor din lume, bucură-te podul întâlnirilor dumnezeiești, bucură-te căutarea fiilor rătăcitori, bucură-te Maica Domnului, comoara minunilor ce luminează mănăstirea neamțului. Icoana ta prea curată s-a ridicat din mâinile preoților și ale ierarhilor, arătându-se în văzduh ca o mare ocrotitoare a poporului binecredincios. Iar noi, înălțând făcliile laudelor cerești, în văzduhul inimilor aducem ploaia rugăcinilor de aleluia. Pe icoana Sfântului Gheorghe se vede semnul nelegirii celui rău credincios, ca o mustrare pentru cei ce o vor privi, iar noi, purtând în suflete semnele păcatelor, te rugăm, prea curată, să le ștergi cu roa milostivirii tale și să nădăruiești nouă semnul pocăinței neîncetate ca să-ți strigăm cu bucurie. Bucură-te, icoana a, a cereștilor daruri, bucură-te semn al păcăinței credincioșilor, bucură scara mântuirii binecredincioșilor, bucură-te cămară sfințită de lumina rugăciunii, bucură chemarea tuturor la limanul pocăinței. bucură-te chezășuitoare, celor greșiți, bucură-te călăuzitoare pe cărările smereniei, bucură-te ploaia a pentru cei credincioși, bucură-te trandafir înrourat de darurile Duhului, bucură-te rai înțelegător lucrat cu ostenelile virtuților, bucură-te templu luminat de soarele dreptății, bucură-te priveliște sfințitoare a frumuseții trăimii, bucură-te Maica Domnului, comoara minunilor ce luminează mănăstirea neamțului și evlavioși se adapă din destul din râul tămăduirilor, revărsat prin rugăciunile Sfântului Mare Mucenic Gheorghe, înainte cărurea, înfățișând și noi durerile și nevoile noastre, strigăm cu milință ziditorului a toate, aleluia! Îmbrățișând icoana Maicii Domnului cu viosul paise de la neamț, a aflat multă mângâiere și dulceață în inimă, iar noi, aducând înaintea icoanei tale cererile noastre cu milință, aflăm în îmbrățișarea rugăciunii, duhovnicească veselie și dorire de a-ți împleti cu nună de laude ca acestea. Bucură-te că prefaci inimile în fagure al rugăciunii. Bucură-te că nu lepezi nici cererile celor nevreniști. Bucură-te că îndulcești necazurile noastre. Bucură-te că ne deschizi ușa rugăciunii smerite. Bucură-te pământ al făgăduinței celor smeriți. bucură palatul cel de aur al marelui împărat. Bucură-te că amărăciunea patimilor... O tămăduiești cu dulceața rugăciunii. Bucură-te cămară luminată de soarele dreptății. bucură cer într-un care se odihnesc norii tuturor darurilor Duhului. Bucură-te munte duhovnicesc al tainei trăimii. Bucură-te mireasă sfințitoare a darurilor îngerești. Bucură-te că ne ridici mintea spre cugetările înțelepciunii. Bucură-te, Maica Domnului, comoara minunilor ce luminează mănăstirea neamțului. Auzită ai prea curată rugăciunea cea cu umilința cuviosului Paise și ai dăruit lui odihnă trupului istovit, iar noi, aflând prin rugăciunile tale, dumnezească iertare și odihnă sufletelor împovorate de, păcare, de păcate, cântăm Domnului cu mulțumire aleluia. Turcul cel hulitor s-a supus sabiei dreptății dumnezești și lovituri cumplite a răbdat ca o pildă și pentru ceilalți ca să se păzească de a disprețui minunile Maicii Domnului, ci mai degrabă cu o sârdie să-i aducă cântări de laudă ca acestea. Bucură-te aspră mustrarea celor hulitori, bucură-te icoană preasfințită a adevărului, bucură-te cumplită pedepsirea celor fără de lege, bucură-te izvor dulce curgător al înțelepciunii dumnezeiești, bucură-te ziua mântuirii cea aducătoare a soarelui dreptății, bucură-te învățătoarea celor cu puțină credință. Bucură-te focul Evlaviei creștine, bucură-te aprinderea râvnei pentru dreapta mă mărturisire, bucură-te rușinarea celor de alte credințe, bucură întoarcerea fiilor risipitori de pe căile perzării, bucură-te lumina celor ce călătoresc prin pustiul lumii, bucură-te dulcea auzirea rugăciunii credincioșilor, bucură-te Maica Domnului, comoara minunilor ce luminează mănăstirea neamțului. Razele minunilor tale veselesc cerul inimilor întunecate de patim, și îl luminează cătindu-le spre primirea soarelui dreptății, cel căruia cetele îngerești îi aduc razele cântă cântărilor de aleluia. tăutată i cu milostivire prea curată spre lacrimile femeii celei sterpe și tu rodul cel prea dorit al rugăciunilor dreptilor tăi părinții, ei dat și ei rod pântecelui ca să-ți aducă totdeauna mulțumiri ca acestea. Bucură-te că nu te întorci dinspre lacrimile celor necăjiți. Bucură-te bună rodirea maicilor Celor iubitoare de prunci, bucură-te binecuvântarea punte celor spre zămislire, bucură-te bucuria familiilor celor evlavioase, bucură-te ocrătirea aceea tainică a pruncilor, bucură-te deslegarea legăturilor nerodirii, bucură-te cort într-un care s-a adăpostit împăratul vieții, bucură-te pecetea nestricată a fecioriei, bucură-te mângâierea maicilor celor credincioase, bucură-te ușurarea durerilor celor neputincioși, bucură-te că pe toți primești sub aripile rugăciunii tale, bucură vie mult roditoare, din care am cules strugurile mântuirii, bucură-te, Maica Domnului, comoara minunilor ce luminează mănăstirea neamțului. Pe copilul bonlav de epilepsie l-ai tămăduit spre bucuria părinților lui, iar noi aducem înaintea ta sufletele noastre slăbănogite de păcat, ca să ne dai tămăduire prin pocăință și să-ți cântăm aleluia. Pe cei care răpiseră averea mănăstirii ai ajuns mânia lui Dumnezeu, iar noi, văzând cumplita pedeapsa a celor iubitori de bogăție pământească, te rugăm să ne izbăvești de cursele celui viclan și să ne doriești adevărata avuție, bogăția cea duhovnicească a pocăinței, ca să te cinstim cu laude ca acestea. Bucură-te păcăința celor căzuți în multe păcate, bucură-te îndreptătoare pe căile smereniei iluminate, bucură-te bogăția cea nefurată a celor săraci, bucură-te scăparea celor. Cuprinși de valurile ispitelor, bucură de mângâierea sufletelor celor necăjite, bucură-te rai înțelegător al tainelor mai presus de minte, bucură-te oglinda bucuriei cetelor îngerești, bucură-te soare încununat cu razele tuturor darurilor Duhului, bucură-te limpide cugetare celor smeriți, bucură bucuria celor din necazuri, bucură-te averii a verii mănăstirii tale, bucură-te iconoamă înțeleaptă a schiturilor mănăstirilor. Bucură-te, Maica Domnului, comoara minunilor ce luminează mănăstirea neamțului. Sabia judecății dumnezeiești a arătat prea curată, pedepsind pe părătorii starețului nevinovat, iar noi te rugăm să ne păzești de toți cei ce ne clevetesc, ca în pace să aducem jerfele cântărilor de aleluia. Fost ascunsă icoana ta prea binecuvântată ca să fie păzită de năvala turcilor, dar s-a întors înapoi în mănăstire, strălucind ca un luceafăr, rebucuria celor ce așteaptă ziua cea mare a împărăției soarelui dreptății, strigând către tine cu mulțumire. Bucură-te, apărătoare nebărită a mănăstirii tale! Bucură-te că ne izbăvești gravnic de amenințările primejdiilor! Bucură-te căutarea celor din întunericul păcatelor! Bucură-te cer împodobit cu stelele virtuților! Bucură-te cercetarea grabnică a bolnavilor! Bucură-te răbdarea celor cuprinși de năcazuri! Bucură-te îngrădirea celor atacați de și nevăzuți! Bucurăte să lași! prea sfințită al luminii. Bucură-te cortul bucuriei dumnezeiești. Bucură-te bucuria cea nețărmuită a creștinilor. Bucură-te steagul mântuirii ortodoxilor. Bucură-te pământul mântuirii celor smeriți. Bucură-te Maica Domnului, comoara minunilor ce luminează mănăstirea neamțului. Râurile milostivirii tale nu încetează a se revărsa asupra tuturor celor ce cu dragoste cad înaintea icoanei tale și cer ajutor de la tine cântând Domnului Aleluia, prin rugăciunile tale neîncetate, ca și cu un zid puternic păzești mănăstirea ta de săgețile ispitelor și cu lăgătura păcii lui Hristos o întărești, ca toți să ți aducă în toată vremea mulțumiri prisositoare. Bucură-te far al păcii Dumnezești, și te că tulburarea vrășmașului o depărtezi, bucură-te că luminezi inimile adormite în păcat, bucură-te a obștii tale păzitoare neîncetată. Bucură-te turn înalt al chemării Dumnezești, bucură-te adierea păcii lui Hristos, bucură-te nădejdea celor din temnița necazurilor, bucură-te slobozirea celor apăsați de întristare, bucură-te a obștei mănăstirii neamț apărătoare nebiruită, bucură-te priveliștea raiului răsărită pe pământ, bucură-te că întuneci gândurile cele rele, bucură-te povățuitoare către împărăția drepților, bucură-te Maica Domnului, comoara minunilor ce luminează mănăstirea neamțului cu picăturile rugăcinilor tale, curățește ochii sufletului meu, ca să te văd gânditor pe tine strălucind într-un slava trăimii și să cânt umbrit de darul tău, aleluia. Mulți bonlave au aflat prin mijlocirea ta prea curată, tămăduire de boli grave și legăturile nerodirii multor femei s-au desfăcut când tu, cea ieșită din pânte ce mai înainte neroditor, ai înălțat rugăciune către cel ce legăturile morții a zdrobit, și a făcut părtaș vieții celei veșnice pe cei ce te măresc pe tine așa. Bucură-te bucuria maicilor celor mai înainte, întristate, bucură-te bună rodirea pământului inimilor noastre, bucură-te grădină cerească plină de miresmele darurilor Duhului, bucură-te oglindă sfințită a frumuseților cerești, bucură-te a îngerilor dorire neîncetată, bucură-te palatul cel veselitor, al slavei cuvântului. Bucură-te izvor pur reacurgător al minunilor. Bucură-te înțelepțirea cea tainică a iubitorilor de desăvârșire. Bucură-te cu luna înțelepciunii celor binecredincioși. Bucură-te cu bucuriei drepților tăi părinți. Bucură-te tămăduire gravnică celor aflați în suferință. Bucură-te dezlegarea blestemului lui Adam. Bucură-te, Maica Domnului, comoara minunilor ce luminează mănăstirea neamțului cu mărgăritarele rugăciunii tale, împletești mie cu luna mântuirii, dăruindu un pocăință mai înainte de sfârșit, ca să aduc întotdeauna mulțumire făcătorului a toate, cântându-i aleluia. Femeia cea cu curgere de sânge a aflat slobozire din boala ei cea cumplită și ți-a adus în dar o candelă de argint și un de lemn, iar noi, voind a ne izbăvi din râul fără de legilor noastre, ți-aducem miruri de cântări ca acestea. Bucură-te că oprești valurile greu de purtat ale bolilor. Bucură-te că întuneci gândurile cele rele. Bucură-te neîncetată mulțumirea femeii răpuse de boală cumplită. Bucură-te ridicarea celor căzuți în prăpastea deznădăjduirii. Bucură-te trâmbiță ce cheamă pe toți la pocăință. Bucură-te încununarea biruitorului păcatului. Bucură-te visteria doririlor cerești. Bucură-te cărarea pocăinței tuturor. Bucură-te dulcea vederea mucenicilor! Bucură-te că alungi pe brațul tău puternic toată boala din popor! Bucură-te că ai primit ofranda mulțumirii femeii vindecate! Bucură-te că ne vindești cu undelemnul rugăciunilor tale! Bucură-te, Maica Domnului, comoara minunilor ce luminează Mănăstirea Neamțului! Mănăstirea ta s-a arătat adăpost celor loviți de primejdea holerei, iar noi cei bonlav de multe păcate sub acoperământul Rugăcinilor tale ne adăpostim cântând lui Hristos, aleluia. Vicleșugul boierului Iordache împotriva mult încercatei mănăstiri nu a rămas nepedepsit și sfârșitul lui a înfricoșat pe toți, iar noi cei ce cu nevrănicie stăm în biserica ta prea curată. Te rugăm să ne izbăvești din toate necazurile și prin pocăință să ne aduci la limanul vieții ca să îți aducem în dar laude ca acestea. Bucură-te lucrătoare a dreptății lui Dumnezeu! Bucură-te glas al pocăinței conștiințelor omorâte de păcat. Bucură-te că s-au înfricoșat toți de pedeapsa celor lacomi. Bucură-te că ne înveți a ne păzi de alunecarea în iubirea de argint. Bucură-te cerul împodobit cu stelele virtuților într-un care strălucește soarele dreptății. Bucură-te dorirea iubitorilor de pustie. Bucură-te binecuvântarea nevoitorilor lui Hristos. Bucură-te, Sfințitoarea gândurilor noastre, bucură-te că spre viețuirea smerită ne îndreptezi. Bucură-te că nu suferi pe cei ce stăruiesc în nelegiuiri. Bucură-te și ne dă a te cinsti cu sfială și evlavie. Bucură-te, bogăția cea mare a celor sărași cu duhul. Bucură-te, Maica Domnului, comoara minunilor ce luminează mănăstirea neamțului. Monahului, e gudiil, i-ai dăruit iarăși vederea prea lăudată, însă luminează și ochii cei orbiți de păcate a sufletului nostru, ca să citim din cartea inimii laude de Aleluia. Pe cel ce furase salba de la icoana ta, cu ieșirea din minți l-ai pedepsit, apoi iarăși te-ai spre el, iar noi te rugăm să abazi de la noi dreapta mânia lui Dumnezeu, aducându-ți ca dar de mulțumire ofranda laudelor noastre. Bucură-te trezirea conștiinței celor greșiți, bucură-te îngrozirea furilor. Bucură-te păzitoarea averii mănăstirii. Bucură-te scutul mântuirii credincioșilor. Bucură-te fulgerul pocăinței celor greșiți. Bucură-te ridicarea celor din adâncul răutăților. Bucură-te limanul binecuvântat al monahilor. Bucură-te candela rugăciunii dreptilor. Bucură-te bogăția necheltuită a celor smeriți. Bucură-te oglinda cugetărilor dumnezeiești. Bucură-te floarea darurilor Duhului. Bucură-te, Cartea niscrisă a tainelor adevărului, bucură-te, Maica Domnului, comoara minunilor ce luminează Mănăstirea Neamțului. O curată fecioară, lumina Mănăstirii Neamțului, ceea ce acopere obștea ta cu acoperământul rugăciunilor tale și păzești pe credincioși din toate săgețile celui viclean, vino și în întâmpinarea noastră și ne deschide ușa mântuirii ca intrând în Cămara lui Hristos, să aducem cu cetele îngerești cântare de Aleluia. O preacurată curată fecioară, lumina mănăstirii neamțului, ceea ce acopere obștea ta cu acoperământul rugăciunilor tale și păzești pe credincioși de toate săgețile celui viclean, vino și în întâmpinarea noastră și ne deschide ușa mântuirii, ca intrând în cămara lui Hristos să aducem cu cetele îngerești cântare de Aleluia. O prea curată fecioară, lumina mănăstirii neamțului, ceea ce acoper obștea ta cu acoperământul rugăciunilor tale, și păzești pe credincioși de toate săgețile celui viclean, vino și în întâmpinarea noastră și ne deschide ușa mântuirii, ca intrând în cămara lui Hristos, să aducem cu cetele îngerești cântare de aleluia. Văzând inimile cele aprinse de focul dreptei credințe ale poporului evlavios, împăratului Ioan, paleologul, dăruita preasfințitului Iosif, ca dar de mare preț, Icoana născătoarei de Dumnezeu, ce avea pe spate zugrăvit chipul Sfântului Mare Mucenic Gheorghe, spre păzirea pământului românesc, care aduce lui Dumnezeu cu mulțumiri ca acestea. Bucurete podava mănăstirii Neamț, bucură bucurete lumina celor din întunericul necazurilor, bucurete candela iubirii dumnezeiești, bucurete crinul cel nevestejit al fecioriei. Bucură-te, împărăteasa prelăudată a luminei! Bucură-te, acoperământul celor ce călătoresc prin pustiul lumii! Bucură-te, mângâierea celor răniți de întristare! Bucură-te, cununa monahilor iubitori de înțelepciune! Bucură-te, slava ierarhilor lui Hristos! Bucură-te, nădejdea mântuirii celor din lume! Bucură-te, podul întâlnirilor dumnezeiești! Bucură-te, căutarea fiilor rătăcitori! Bucură-te, Maica Domnului, comoara minunilor ce luminează mănăstirea neamțului! Razele minunilor tale strălucesc până la marginile lumii și cheamă tainic în sfântă mănăstirea ta pe cei ce cu Evlavie poartă asemenea fecioarului înțelepte, nestinsă candela rugăciunii și a iubirii către tine, cântând mirelui ceresc neîncetat aleluia. Numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și purărea și în vecii vecilor. Amin.